dublu dacă pleacă. De plictiseală. Da, da, ceva nu e în regulă și nu sunt de acord cu această idee, dar cu toate că așa se spune. Deci un bărbat care avea dreptul să mai calce strâm de când în când. Nu-i voie. Ce le facem? Îi părăsim, ce le facem? Ce putem să le facem? Să leagă. Dacă își dorește pe altcineva, atunci să rămână cu acel cineva. Sau cu viața aceea pe care... Nu degeaba suntem născute în aceeași zi, că exact la fel gândesc și eu. Dar tare mie, Cristina, că ar trebui să ne schimbăm un pic mentalitatea asta, că s-ar putea să nu fie lucrurile așa cum ne dorim noi. Nu, alegeți un soț balanță. Alegeți un soț balanță. Iubitul meu e balanță. Hai să vezi ce relație frumoasă va fi. A, și Alin e balanță? Da, soțul meu e balanță. Ia uitați-vă aici, minunat. Gemeni cu balanță e perfect. Nu mai zic nimic. Nu mai spun nimic. Bun. Trecem și mai departe, și pentru că tot am vorbit de divorțuri și de faptul că nu ne place când auzim că X sau Y s-au despărțit sau nu mai sunt împreună sau s-au certat, vorbim și despre divorțurile care au avut loc în anul 2010, nu puține la număr, din păcate. Și am să încep cu unul care mă lasă indiferentă, Liviu Vârciu și Adelina Pestrițu, care s-au despărțit, s-au împăcat, s-au despărțit, s-au împăcat, s-au înjurat, s-au iubit din nou. Care e al doilea? Trecem, care vă să zică? Este prea discutat, adică este discutat și rost discutat. Nu cred că mai are rost să... Da, dar știi ce e foarte interesant? Că în urma divorțului, care în mod normal, dacă am stat și am discutat puțin, e o chestiune nu tocmai plăcută, care poate lasă niște urme undeva în sufletul ambelor persoane implicate. Uite că Adelina s-a trezit cu o notorietate de zile mari. Pe care și-a dorit-o. Pe care și-a dorit-o. Atunci, care e problema? A profitat de chestia asta, e un lucru bun. Deci eu cunosc doar pe Liviu și știu că e un băiat extraordinar cu mult bun simț. Deci din ceea ce știu eu despre el. Și cred că a suferit atunci când a pierdut-o. Asta e părerea mea, cred. Așa am simțit. Dar ea nu ți se pare că a profitat un pic de chestia asta? Nu, lucrurile au venit de la sine. El fiind cunoscut, era firesc ca ea mai târziu să devină și ea la rândul ei cunoscută, prin prisma faptului că un divorț înseamnă un oarecare scandal, dacă vrei. Da. Pentru că nu poți să-l faci chiar în secret atunci când ești persoană publică. Nu, dar poți să-l faci, o să vă dau un exemplu mai târziu puțin, cu multă diplomație și cu multă eleganță. Exact. Ceea ce nu s-a întâmplat în acest caz. Ei sunt foarte tineri și trebuie să înțelegem. Deci eu cred că s-au căsătorit foarte tineri și probabil de asta s-a și produs ruptura. Nu trebuie să faci pasul atunci când nu ești încă copt, cum spun eu. Și așa este. Și în cazul lor, Liviu chiar a suferit. Și îmi este prieten și pot să spun că a suferit. Serios? Da, a suferit, da. Păi și Adelina? Fiul meu nu mă înșală. Adelina nu o cunosc. Nici eu nu cunosc. Dar nu crezi că a suferit foarte tare. Eu cred că n-a suferit prea mult. Bun, merg mai departe. Cove s-a despărțit de Maria Movileanu. Știți despre ce vorbesc? Da, am citit. A fost divorțul cât de cât liniștit, așa, dar după divorț se pare că au apărut tot soiul de declarații urâte unul la adresa altuia. Și totul începând de la... Mi-a părut rău. De la copil, de la tutelă. Mi-a părut rău, pentru că e vorba de un copil acolo și chiar mi-a părut rău. E vorba de un copil și dacă vorbim de vârstă, ce spuneai tu mai devreme, că trebuie să facem pasul ăsta într-un anumit moment, da, sunt niște oameni maturi. Ei știu ce s-a întâmplat cu adevărat acolo, știi că nu putem ști noi tot. Așa e. Este păcat că au implicat... Exact. Acolo unde sunt copii, da, acolo unde sunt copii mult mai delicați și acolo doare mai rău. Cel mai tare. Bun, merg mai departe și vă spuneam că o să vă dau un exemplu de divorț elegant. Amalia și Ilie Năstase au anunțat printr-o scrisoare deschisă în care au spus motivele divorțului lor, evident, cele care au vrut să se știe. Au spus și că vor să fie lăsați în pace, să nu se facă mare tam-tam pe treaba asta și nu știu dacă s-au scris 3 zile la rând despre divorțul lor, pentru că ei au refuzat să dea orice declarație, au trimis scrisoarea la redacția erau deja cunoscuți, erau celebri, nu mai aveau nevoie de mai multă publicitate. Da, și vorbim de alt gen de oameni. Da, exact. Altă categorie. Altă categorie de oameni. Calitate. Altă calitate, da. Ce te face să știi, nu știu, până unde să mergi sau unde deja cazi în penibil? Maturitatea asta de care am vorbit? Vârsta la care ajungi? Experiența pe care o acumulezi? Toate astea. Te face să știi unde să mergi? Da. Bun, merg mai departe. Ștefan Lungu s-a despărțit de Albertina pentru amantă.
Tot așa, tineri și ei aveau o căsnicie de, nu știu dacă... Frumoși. Foarte frumoși, dar nu o căsnicie lungă, adică erau căsătoriți totuși de câțiva ani, nu de foarte mulți, dar cred că vreo 4 ani, 5 ani de zile, dacă nu mă înșel, cam așa cred. Și au spus tot ce aveau de spus și... Crezi? Cine știe? Nu știu. Oricum. Și de ce trebuie să spunem pentru o amantă? S-a răspărțit pentru cineva. Pentru cineva... Da, bine, așa spune presa. Acum eu v-am citat așa din spusele. Exact. Pentru altcineva doare, cred că... Da, Ștefan s-a și afișat deja cu actuala lui iubită, care e colega noastră de la Antena 1. Se spune că în urma divorțului, Albertina ar fi rămas cu o casă în Corbeanca de 250.000 de euro, iar Ștefan ar fi rămas cu actuala lui iubită. De neprețuit. Iubită de neprețuit. Dar măcar vi se pare că partajul s-a făcut în mod corect? Tot ei știu, nu? Tot ei știu. Tot ei știu, da. Ați judecat, Noi nu știm nimic, doar ei știu. Vă mai dau un exemplu, George Copos și Cristina Copos. Se știe că domnul George Copos ar fi fost cu o domnișoară pe care a lăsat-o însărcinată și nu știm, sau presa nu știe cât va mai suporta doamna Cristina situația asta și se zice că undeva în 2011 vor divorța și dânsi. La case mai mari. Dar vorbim de... Dar uite, doamna Cristina, apropo de infidelitate, a acceptat. Sau cel puțin până în momentul actual, a acceptat situația. Dar chiar dacă știe că domnișoara este... Cum vorbea Cristina că trebuie să reinventezi mereu relația, domnul Copos a reinventat-o. S-a apucat de făcut copii, dar cu altcineva. Acum dacă a greșit adresa, bune. A greșit adresa, nu? Deci s-a dus noaptea acasă, nu vedea bine. Nicu, ce zici? Eu consider că dacă a făcut lucrul ăsta, nu știu, merită să se întâmple divorțul, ruptura. Da. La fel se mai spune despre Cristi Borcea și despre Mihaela Borcea că vor divorța. Aici nu știu de ce se spune că vor divorța. Sincer. Nu știu. Bine, s-a tot spus că domnul Cristi Borcea ar avea tot soiul care avea tot soiul de legături extraconjugale, că ar fi fost plecat undeva în America, tot așa cu nu știu cine, ca să facă nu știu ce. Dar astea până la urmă sunt simple speculații, nimeni n-a venit cu o dovadă concretă. Drept urmare, ei sunt împreună de foarte mult. Și doamna Borcea a apărut în presă spunând că nu există nicio problemă între ei și dacă va fi, și le vor rezolva. Și în plus a spus că este conștientă că bărbatul ei este un bărbat celebru și dorit de foarte multe domnișoare și este normal să apară tot felul de discuții. Până la urmă, ei știu. Până la urmă ei știu. Bun. Vă dau răgaz o scurtă pauză de publicitate. Știm noi de ce, dar știți și voi de ce. Revenim în câteva momente aici la Ambasador. Nu plecați.